100 de zile pentru retur gratuit. Motivo. Exprimă-te. Kiss FM. Asculți Kiss FM Călăraș. 20 de măcelării în tot sud-estul României, 6 măcelării în Călăraș, 10 de sortimente delicioase, 10.000 de clienți mulțumiți. Măcelăria Ghiță te așteaptă cu produse proaspete și sănătoase, preparate tradiționale românești din cea mai bună carne din fermă proprie, realizate după rețete originale, cu fum natural de lemn de fag, fără coloranți, fără aditivi. Așteptarea a luat sfârșit. Am deschis o nouă măcelărie la Piața Mare din Călăraș. Ne găsești în centru, pe strada Sfântul Nicolae 55, vis-a-vis de hala cu legume. Te așteptăm cu drag pentru o nouă experiență marca Măcelăria Ghiță. Ești pregătit pentru Freeland Festival? Ne întoarcem acasă în Slobozia, la Pădurea Peri, în 8, 9 și 10 iulie, unde, pas cu pas, am creat un tărâm al prieteniei și libertății împreună cu Vama, Carla Streams, Boschito, Funk, The Motans, Feli Zolitot și mulți alții. În 8, 9, 10 iulie, la Freeland Festival, intrarea este liberă. Eveniment organizat de Primăria și Consiliul Local Slobozia, produs de Marami Events și însuflețit de Kiss FM. Bună ziua! Bună ziua! Dacă aș vrea o imprimantă, dar să nu fie numai imprimantă, adică să fie și... Avem! Mi-ar trebui și un laptop mai bun așa, cu licență, dar să nu fie scump. Avem! Avem! Multifuncționale monocrom și color, imprimante laser și inkjet, service și consumabile, papeterie, laptopuri și PC-uri cu licențe Office și antivirus. Avem! Vem Călăraș, strada Cornișei, numărul 26, bloc C8, parter, telefon 0242 315 303. Nu pierde promoția unică la depozitul Novacom Sud. Vino în magazinul din complexul Farfuria și pe lângă cele 800 de modele de gresie și faianță și peste 80 de modele de parchet, vei beneficia și de super prețuri la toată gama de produse. De exemplu, luna aceasta ai gresie mărime 30x30 la doar 17 lei și 90 de bani și lavabil Sport de 15 litri cu amorsă cadou la doar 215 lei. Novacom Sud. Diferența se vede în buzunarul dumneavoastră. Orice alegi, cu Vodafone ieși în câștig. Treci de la cartelă la abonament și ai 4 euro reducere lunară pe toată durata minimă contractuală la abonamentul Red 15 cu telefon. Alege Xiaomi Redmi Note 11 64 GB la abonamentul Red 15 redus la 11 euro pe lună. Ofertă dedicată exclusiv pentru județul tău în magazinele Vodafone și pe Vodafone.ro până la 30 iunie 2022 în limita stocului disponibil. Together we can. Vodafone. Cum îți imaginezi vacanța visurilor tale? Undeva pe malul mării cu nisip fin, briza dimineții îți adie fața, iar apusul este de neegalat. E un vis ce poate să devină realitate. Hotel Bavaria Blue din Mamaia are oferta perfectă pentru tine, pentru orice te-ar aduce la mare. Job, vacanță sau o mică evadare, indiferent de anotimp. Detalii pe bavariablue.ro. Hotel Bavaria Blue din Mamaia, o gazdă perfectă pentru tine. Tinerii de azi reprezintă cea mai mare amenințare pentru sistem. Fiindcă nu au nevoie de el. Ei citesc Vice.com, o platformă de știri online conectată la realitatea din offline. Intră pe Vice.com și află știrile pe care alții refuză să ți le spună. Reportaje nefiltrate și informații pe bune din cele mai periculoase colțuri ale lumii. Strânse de tineri ca și tine, cărora le pasă de viitorul lor. Ieși din zona de confort și Află în ce lume trăiești. Vice.com. sursa de adevăr. Pentru cei care nu cred tot ce li se spune la TV. Kiss FM. Asculți Kiss FM Călăraș. Kiss FM e peste tot! Exact ca tine. KissFM.ro